Closed doors, I'm a fool for your love. Uitați mă, și-a pus Oreo intro, vere. Da, mă, băieți, mi-a pus și acolo un intro. Nu este genial, adică am găsit pe YouTube ăla cu loading și apoi eu l-am editat puțin ca să pară mai meșcher. Dar bine, na, eu zic că e ok, adică pentru început ce fac eu acum YouTube în ghilimele, eu zic că e... Da, e decent. Mă, băieți, astăzi vreau să vă prezint acest modpack. Este... Nu știu cum să zic, gen, l-am pornit de la ăla low PC FPS Boost, îl aveți la mine pe canal, doar că am schimbat străzi, am schimbat vegetație, am schimbat timesync, ia uitați aici timesync frumos de real, ia uitați real life, ia uitați cum e soarele acolo, genial. Am schimbat HUD-ul, are și voice chat și dacă vreți să intrați pe alte servere cu el și vă dă creș ceva, intrați în folder, scoateți voice chat-ul, adică îl dezinstalați. Și apoi gata, totul o să funcționeze, să intrați pe alte servere. Adineauri am licențele de la ăsta, cum îl cheamă, Run 4 Life, care mi-a făcut-o meu post când eram și un LVP, dar na, asta nu mai contează acum. Avem un mod aici pe Inferno și mai avem doar pe Bullet, pentru că, nu știu, mi-a fost puțin silă să mai descarc, să bag, adică îl făceam deja medium PC, adică oricum acum e low, are și puțin FPS boost în el. Cel puțin, nu știu, mie mi se mișcă decent, adică puteți vedea și voi. Avem skin-uri, dar hai să vă arăt eu armele astea geniale. Ia uitați-le, băieți. Uitați și voi cum arată armele astea. Ia uitați, sunt așa transparente armele astea. Și așa, ia uitați, și țintă frumos, trageți cu ea, numai decât. Haideți să vedem și cum arată M4-ul ăsta genialo. Ia uitați-l, genialo, scoate Oreo cuvinte noi, băieți. Ia uitați-l. Oh, uitați aici frumos, transparent. Are ce țintă pe toate armele. Că nu e de mafie sau ceva să... Pe AK văd că nu n-am pus, adică nu era în mod, dar... Cine mai folosește AK? Eu sincer nu folosesc AK. Nici pe micro n-am pus. Știu că e pe riflă sau cum se numea aia. Știu că e pe... Cum, în principal o să folosiți Deagle, cred. M4, nu știu ce folosiți voi. Mi se pare că e și pe Sniper pentru cei din Hitman. Dar n-are vegetație. Și nu prea vă ajută pe ăștia din Hitman. Dar nu știu, și eu m-am gândit să plec în Hitman, dar nu știu ce să zic. Avem aceste străzi mirifice. Hai să vă prezint și mapa, că... Na, da, v-am zis, este pornită la modpack-ul precedent. Ăla cu FPS Boost și am lăsat asta, că am zis că, bă, e frumoasă. N-are sens să o schimb. Avem aici o mapă, nu știu, un fel de tematică roz cu roșu, nu știu ce tematică, adică străzile sunt roșii. E roz mapa aici, nu știu, chiar nu știu ce tematică are, oricum e low PC. Aproape îl făceam medium, dar na. Am fost acolo că pe Discord ați votat în low și da, nu uitați să intrați la mine pe server de Discord, acolo, na, vă mai ajut uneori cine mai are probleme cu Samp, adică am văzut că mai zic băieții pe acolo, mai se ajută unii pe alții, na, mai pun la anunțuri acolo că cine vrea modpack nu știu cum, de care modpack se postez și eu acolo vă respect deciziile, înțelegeți, și eu încerc să postez după placul vostru. Avem aici efectul de nos pentru polițiști. Bine, să știți că este un modpack bun pentru polițiști, adică eu cu ăsta jucam când eram în PD, dar că am ieșit, s-ar putea să ne ducem la fratele Zaki în facțiune. A luat lider aici pe Crowland. Mă bucur pentru el, sincer, e și helper, mi se pare, uite-zi-l. Cu instructor, o să vedem. Hai să vedem unde este buletul ăla nenorocit, că am nevoie de el. Nu-ți te rog că ești la fish sau nu știu unde te-am parcat. Aoleu, cu... Avem și de ăsta, cum îl cheamă, Remember, de la ăsta vede, cum îl cheamă, Samgui, cum dracu se numește, nu știu, am uitat. În fine. Hai să mergem să vedem cum arată și buletul. Am pus doar pe două mașini. În fine, vă puneți voi mai multe dacă doriți în mod loader frumos. Acolo aveți fișierul cu mașini sau car, nu știu ce am pus acolo și vedeți. Ia uitați mă băieți aici modul. Hai să vă arăt cum arată seara așa frumos. Ia uitați aici timesync frumos. Ia uitați băieți. Nu cu asta, hai să arătăm cu... N-am luat M4, am luat AK. Uitați aici băieți. Nu știu, mi se pare prea realistic cerul acesta. Adică uitați și voi. Uitați că am scris legat. Ia uitați băieți. Uitați voi și voi cum arată soarele ăla acolo. Eu zic că e genial, adică... Ce vă puteți dori mai mult la un joc? Bine, acum dacă vreți voi să vă puneți alte mașini. Da, avem și roți. Bine, v-am zis, am pornit de la mod pe cola și l-am continuat, am schimbat oricum tot, în afară de frumos ăsta albastru. Și mi se pare genial. Adică l-am găsit, mi se pare, de la Mihai Best. Trebuie să recunosc că frumos l-am găsit la Mihai Best, că mi s-a părut genial. Adică am luat de acolo, mi se pare, doar modul ăsta și nu știu ce luasem. Da, am uitat. Avem aici jos de ăsta, cum îl cheamă, moire, zone text, adică l-am păstrat, că am zis că e util, adică să te joci în taxi, că să te joci în poliție, cum te costă, eu zic că e genial.
Acum cine vrea să le scarce, v-am zis, luați de acolo, de pe Discord, aveți acolo, e mură în gură, totul. Cred că o să fac ceva cu staff, să aplice lumea la staff. Bine, dacă doriți asta, nu știu, spuneți acolo comentarii dacă ați ajuns până aici și dacă doriți să fac așa ceva. Nu știu ce facțiune, adică m-am cam lăsat de Samp așa, m-am jucat mai mult CSGO, sunt bad boy, că na. Dar cred că o să mă reapuc, bani pur și simplu nu mai am pe cont. Pur și simplu s-au dus toți banii mei la casino, am încercat și o să fac și... Na, după cum vedeți am dat cât 6 minute la 7, la week, pardon. De fapt e același lucru, pentru că v-am zis, nu știu, pur și simplu nu mai m-am jucat, am ieșit din LVPD și nu mai m-am jucat deloc. Doar așa, din când mai intram, mai jucam cu o fată, care văd că e pe Samp, uitați aici, ID 50. Un level 19, clar. Are și voice chat. Nu știu dacă v-am mai spus, dar în fine, dacă vreți să jucați și pe alte servere, vă recomand să scoateți cum îl cheamă, voice chat-ul, pentru că altfel nu, pur și simplu nu vă intră, vă dă crești. Dar ce mă, big ăsta e recolider? Nu e. O să văd, cred că o să aplic la School Instructor, o să-l anunț, mamă, cum a intrat la mine, mă făcea praf. Avem străzile, uitați-le, nu știu cum v-am mai zis o dată, cred. Timesicus, nu știu, mi se pare prea genial timesicus ăsta. Ia să vedem cum arată la STT04, știu că e luna, dar nu știu pe unde e. În fine, e seară. Mie îmi place să așa pe zi, că se vede genial. Avem vegetația asta roșie. V-am zis, am vrut să fac ceva cu roz, cu roșu, cu maroniu acolo la mapă. Mi-a ieșit, că nu știu ce mi-a ieșit. Armele alea Rainbow sunt prea geniale. Le găsiți în modul în caz de vreți să le preluați sau eu știu ce vreți voi să faceți cu ele. Avem fontul ăsta. Dacă vedeți aici jos, lângă zone text, se pare genial. Bine, nu este așa și în /v sau mai știu unde. Avem, hai că am oprit motorul, avem Samp-ul ăsta, mouse-ul ăsta micuț, dacă vedeți. Ce mai avem noi pe aici, băieți, de prezentat? Adică oricum puteți să vedeți și voi dacă descărcați modpack-ul. Bine, mulți au văzut că, adică îmi scriau pe privat, pe Discord, că le plac modpack-urile, să-ți cunoști ce modpack, adică îmi dădeau tot fel recomandări, ce aș putea să mai bag, să mai scot, că unii au și PC mai slăbuț, adică cred că modpack-ul ăsta e și frumos și ar duce cam orice PC, cred. Adică, n-ai, deja 2021, nu știu dacă mai au oamenii PC cu 1 GB RAM sau 2. Nu știu, în fine, oricum duce pe 2 GB RAM, că nu cred că e nicio problemă. Bine, pe Sam nu prea contează. Bine, contează și GB RAM-ul, dar nu e chiar așa relevant. M-aș gândi să mai aplic o dată la helper, nu știu ce să zic, adică, pur și simplu, parcă atunci nu eram pregătit, eu nu aveam eu timpul necesar și am zis să renunț și acum parcă mi-a venit așa să mai mă joc încă o dată Samp, ca ce să mă plâng și îmi da așa o stare bună ca să pot să mă joc și da, n-am mai postat, nu știu, pur și simplu nu mai aveam chef, m-am jucat CSGO în ultimul timp, ca disperatul și am zis că, sau nu știu în ce facțiune să aplic, m-aș duce însă la bossul Zaki, dar nu știu, chiar nu știu ce să fac. Nu știu, n-am. Dacă aveți vreo recomandare, dar în poliție 100% nu mai mă duc. Pur și simplu nu știu, mi s-a luat, nu mai vreau nicio poliție. Mă duce în taxi. Dacă vreți să vedeți episoade dintr-o facțiune anume, că asta chiar n-am filmat. Adică în ultimul timp am filmat paint-uri, am filmat modpack-uri, dar nu prea am filmat și așa un episod. Nu știu, sper să vă placă acest modpack. Scrieți-mi acolo în comentarii. Cred că gata a fost și cu acest modpack, băieți. Eu am fost Oreo, nu uitați să vă abonați la canal, să intrați acolo pe serverul meu de Discord. Acolo vă țin în legătură cu anumite modpack-uri și puteți să votați acolo ce modpack-uri să mai postez. Aveți link acum în descriere și de la server, adică RPG. Oricum, cred că știți toți. Eu v-am salutat, băieți, și v-am pupat.